Aplauze pentru ansamblul Ministerul. Aș dori să vă spun că după încheierea evenimentului, să spunem că nu se termină chiar așa, fără petrecere, la restaurantul Alexander Sala Macedonia din complexul Barba Center din Vipera va avea loc o petrecere, locuri ce drept limitată, 300 de locuri, dar cine dorește poate veni acolo după ora 19. Ora mărturisim pe scenă pe domnul Gică Coadă să ne cursească cu mispântii cântițe armonește. În continuare, din nou, primul, the first, am spus mereu, Gică Coadă, Nicu Chiri, se ia Clambra, se ia Caplo, așa cum era Bărmoară, jucăm să avem un mare cor, cred cât de mare putem să avem corul de la seara. Gică Coadă! Bună seara, noaptea mare, să vă fără soare noare, eu cu mâine tot pietră din jone, nu pot să-i te ascult din minte. Bună seara, noaptea mare, să vă fără soare noare, eu cu mâine tot pietră din jone, nu pot să-i te ascult din minte. Ascolta la volta, prea regione,